Dobro. În colaborare cu Văvielu. Prezentă filmul Maria Emilia. Blea, câte amintiri pintoase în satul ăsta, câte curvi am putut, mai ales când era mama. Soca, unde ești? Mama, m-am scăpat în pantaloni. Ce-i vezi, băi? Las că mama schimbi pampersul. Sui, soca, te duc acasă. Ura! Da, și amintiri pizdoase. Dar de când s-a dus în Italia, n-am mai văzut-o. Tata s-a găsit alta. Ce pizda măsii? Ce fel de viață e asta? Mata, e o curvă. Tu ești curvă. Hai, lasă-i, și eu nu știu cine-i măta. Cam dacă s-a dus în Italia, e gata, nu mai vine. Gândește. Mama, nu e așa, băi. Are grijă de moșnești acolo. Și-i pizdez. Nu mai vine acasă. Du-te înapoi. Tata! Huiac. Unde-ai fost să-i pule? Ți-ai făcut lecțiile? I-am făcut. Fut capul. Nu mai este. Mănânci căcat. Dacă fuți capul, îți fut așa o pizdeală, e ca așa srama strămână. Ai văzut? Bagă de seamă. Marș acasă și-ți fă lecțiile. Închizi, da măte. Blea, eu pe urșeala pizdez. Grăiesc cu nene elefantul. Și să-i fotă botul urșeala pidaral. Pizda mamii lui, blea. El nu știi cât de tare o iubesc eu pe mama. Pidaratul. L-am făcut de Maugle, l-am făcut. Măsa, ha, ha, acolo în Italia, mă rog, Maria Emilia, ha, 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 ha. Blea, și dacă îmi fute botul? Suca. Mă pizdește. Și iată că a venit și sfârșitul acestei povești. Maugle a vorbit cu nene elefante. Acesta și-a chemat pasade. Și eu fut tot o mamă de pizdealul orsului. L-o necat o pulă în deală în Valea Mare, suca. Și iată că Maugle trăiește fericit. Mare zie. Nu contează ce face în Italia. E zie. Nu ca urcă în care se